Am pornit eu, doi. Tată, nu mă omor, tată. L-a omorât, tată. L-ai dat peste cap, tată. Eram și aproape de. Lasă, lasă. Mai sunt 4, arată acolo, uite, 0-3. Voiam și eu să dau. N-ajungi, mami, tu acolo, nu poți să dai, ce? E grea, mă, să dau și eu una. E molă, tu. Să dau ăsta peste cap? Tu te dai cu ciocănelul ca George. Dai cu piciorul, da. Nu mai filmează capul tău. Nu ajunge și tata, îi dau picior. Dă-mă cu piciorul, dar unde ești? Să dă! Mai sus, că tu-i dai așa, în jos. Vezi, de-aia, cum o prins. Măcar te-am trecut și eu, da. Nu sunteți știi? Da. Scrie acolo, da. Dai două. Hai, dai tu să le acolo. Voiam și eu să dau, dar nu ajung. Ba ajung, dar n-am forță. Hai, că asta e. Ceva e. Cât trebuie să dai ca să fie ceva? Dai tu 999. Tu, nu. Acum am dat prea sus. 800. Cred. Ăștia au fost băieții noștri, n-au fost buni de nimic. Ține stricuraje. Asta este. Altă dată